Glume. Astăzi, nu. Episodul Minecraft Edition. Astăzi filmez eu singur pe o mapă cu hack. Deci nu știu cum am ajuns aici. Eu am la casă, totuși. Da, fin. Dar, după cum am spus, vă place de mine și vă place episodul care fac eu. Cred că v-a întrebat de ce am aceeași voce ca altcineva. Cred că v-am mai zis într-un episod că tot eu sunt cel care făcea atunci. Numai că acum joc pe tablet, dar înainte jucam pe telefon. Și după cum am zis, dacă vă place episoadele care le fac eu, nu uitați să dați like-uri de toate felurile, voi, ce vreți voi. După cum am zis, hai să începem. Ce? Uite, nimic. Bine, și acum pe un trebuie să mă duc. Hai să mă ticăm. Oh, șmecher. What? Deci dacă nu mergi bine. What? Hai să încercăm. What? What? Levelul 1 la fix. What? Ciudat. Ăsta-i nebun. Nebunul. Direct în lav. Ca un but. Direct în lavă, ca un but. O să revin. Cred că o să revin după ce o să scot textura asta oribilă. Voi revenim în câteva minute. Și după cum vedeți, mi-am schimbat textura cu una de iarnă. Da, vedem acum că va fi mai ușor dacă am textura ca să nu mai bine. Și hop. Da, hai fi ușor. Hop. Ba, da, aici pe unde a venit să mă duc eu. Auci. Pac. What the heck? Zic că este apă aici, nu este apă. De ce mă fac? Dă-mă găleat de apă. Yes, apă, yes. Sper că n-am ca... Da, ne-am făcut obsidian. Ce prost este. Sunt mega prost. Noi ce să începi? Și ce trebuie să avem noi? Crăciun! What the fuck? What? Ce? What? Așa. S-a deschis. Scuzați-mă fiindcă l-ați auzit prefăcerul meu de câțiva ani, de 3 ani, de vreo 10, de fapt 11 noaptea și fie. Vezi? Ăștia stau, cum să... Da, fuck. What? Ce asta? Vedem? Iară, dă la tren. 3-lea. Da, level 3.
Mă rog ce? Parcurs. Cam așa. Sincer. Mai rezi ce urăsc? Cum? Știu. Uite așa. Ce coace afară? Când am voie, dar nu prea încep acolo la ușă. Și parcă am răgușit. Știu. Răcit. Bolnav. Rădot. A răcit. Că mă duc la școală, mă răcit. What? What? Pune filme. What the? What? Cum sar pe scară? Îmi pare că folosesc fly-ul, dar că m-am enervat. Pare că lăsă și-o pe aici, da, de aici. What the? Wow! Și parcurs! Asta bun, n-ai cum sar pe scară. Șu! Poate jos, nu pot da. Mai nu poți. Uite, vedeți? Hop. Hai să ce? Tata? Deschideți, am să vă arăt skin-ul meu l-am schimbat. Da bine. Cum să fac să mai vedem, mă duc pe canalul meu. Nu pe aici, nu înapoi. Mergem acum mai bun. Nu trebuie să vedem. Hai să vedem totuși pe aici. Так, мы идем в парк. Mergem! Почекай, мама. Почекай. Să mai rapid. Să mini rapid. Ultra rapid. Oh, ce fac? Nu știu de ce rapid. Level 5. Level 5. What? Da. Oh, acolo level 5. Stai, până câte level îs? Deci, level 5. Mă duc imediat. Level 6. Și 7 și gata. Oh, da. Că să toate astea ca să fie undeva. Păi era pe asta. What? Casă. Sper că nu pot să cu asta. Și tot îmi dă semne. Dar se vede. What? Ce? Cum? Da.
e ciudat. Uite bloc. Și mă rog. Aici. Ciudat. Mă rog, am urcat în el, dar și acum. De la Pic Creative, sper că nu vă sperați, dar vreau să vă ajut aici. Nu e tantul. Da! Ce bloc să pun? Hai să punem corp. Uite acolo și... Aveți. Da, și mă rog. Da, avem aici. What? Bine asta. Aici. Aici. Mă rog să ar trebui să fac aici, mă rog. Așa. Ce să fac? What? Ce să fac? Tu. Iar. Ciudată. Să încheiem aici cu acest episod. Dacă v-a plăcut, uitați să dați un like. Uitați să vedeți ciuboțele. Așa că vă spun noapte bună, la revedere, goodbye!